Salut! Haideți să vedem de ce nu este chiar atât de simplu să alegem curba unui MCB. La prima vedere am fi tentat să punem numai curbă B în tablou pe toate circuitele, pentru că așa este trendul, dar asta poate să vină și cu minusuri. Sigur că dacă punem curbă B în tablou pe toate circuitele, avantajul ar fi că suntem aproape siguri în caz de scurt circuit că MCB-ul va declanșa, pentru că, după cum știți, curba B declanșează la curenți undeva între 3 și 5 ori curentul nominal al MCB-ului. În acest caz ne vom referi special la priză, adică la 16 amperi. Un B16 va declanșa la scurt circuit la un curent între 48 și 80 de amperi. Asta înseamnă că dacă noi avem o rețea, o instalație electrică foarte bună, cum este la comparație această autostradă, ar fi păcat să punem un MCB curbă B, un B16 pe circuitul pe care mai meșterim, o magazie, ceva care avem utilaje, sau pe un aer condiționat de 18-24.000 de BTU, sau pe pompe de căldură, sau pe orice consumator care are un curent mare de pornire. Bineînțeles că în cazul în care avem rețeaua foarte bună și mai meșterim sau avem bormașini electrice mari polizoare, ideal ar fi să punem curbă C pe prize, de exemplu un C16. După cum vedeți în această imagine, un C16 declanșează undeva între 80 și 160 de amperi. Sigur că la o instalație electrică foarte bună, 160 de amperi este extrem de puțin și am fi în siguranță. Trebuie să spunem că curba C declanșează undeva între 5 și 10 ori curentul nominal al MCB-ului. În acest caz, cum am spus, 80-160 de amperi. Această situație este ideală. Dacă tot instalația noastră electrică este foarte bună, ar fi păcat să fim limitați la 80 de km la oră ca să facem o comparație și am putea să mergem cu 160 de km la oră dacă este să comparăm cu o autostradă, adică să folosim scule, utilaje care au un curent de pornire de până la 160 de amperi, între 80 și 160 de amperi, ceea ce ar fi destul de ok, dar în cazul în care instalația noastră electrică ar fi destul de proastă, pentru că pot exista și astfel de situații, de exemplu, dacă instalația noastră electrică este praf, cum vedeți acest drum de țară la comparație, atunci ideal ar fi să folosim curbă B, evident, pentru că curba B are nevoie de un curent mult mai mic de scurt circuit pentru a declanșa. În acest caz, după cum vedeți, B16 undeva între 48 și 80 de amperi. 80 de amperi înseamnă extrem de puțin. Ce înseamnă o instalație proastă? Înseamnă circuite foarte lungi, subdimensionate, multe doze, multe legături exterioare, prelungitoare, tot felul de prostii de genul. Și sigur că dacă instalația noastră știm că avem o instalație proastă sau am măsurat bucla de defect, atunci vom folosi curbă B și ne asumăm faptul că MCB-urile vor declanșa atunci când încercăm să dăm o gaură sau când pleacă un aer condiționat de 18-24 de mii de BTU. Dar important este să fim în siguranță. Dacă pe o astfel de rețea praf am pune curbă C, am avea nevoie de un curent între 80 și 160 de amperi și rețeaua noastră ar fi posibil, în caz de scurt circuit, să nu poată să ofere cei 160 de amperi. Adică, din cauza conductorilor foarte lungi, din cauza dozelor și din cauza contactelor imperfecte, circuitul să preia o mare parte din energie și să nu mai rămână 160 de amperi pentru ca MCB-ul să declanșeze în siguranță. Sigur că ideal este să știm dacă suntem în situația aceasta
avem o instalație electrică beton sau aceasta unde avem o instalație praf, ca să zic, să mă exprim elegant, atunci ideal ar fi să măsurăm bucla de defect pe acel circuit și să știm dacă putem să punem în siguranță un C16 pentru utilajele pe care le avem. Ideal ar fi să punem curbă B pe toate circuitele pe care nu avem consumatori care cer un curent mare de pornire. Dacă este să verificăm noi fără să mai până apelăm la un electrician care să măsoare bucla de defect, ceea ce ar fi ideal, o să vă pun linkul de la acest video al meu. Putem destul de simplu să facem asta. Prima dată măsurăm tensiunea pe care o avem pe o priză. De exemplu, avem 236 de volți, cum este în acest exemplu. După ce am măsurat tensiunea, conectăm un consumator rezistiv, calorifer electric, boiler, ceva rezistiv. Știm că acel consumator, măsurăm consumul acelui consumator, de exemplu în cazul meu 6 amperi, era vorba de un boiler, și vedem ce cădere de tensiune avem în momentul în care am conectat consumatorul. În cazul meu am avut o cădere de 5 volți, adică în loc de 236 de volți pe acel circuit am avut 231. Am împărțit căderea de tensiune la amperajul pe care l-am folosit, pe care l-a avut consumatorul, și mi-a dat 0,8 ohm. Ca să aflăm curentul de scurt circuit, după cum vedeți în partea de jos a ecranului, am împărțit tensiunea rețelei la cât mi-a dat rezistența și a rezultat un curent de scurt circuit de aproximativ 283 de amperi. Evident că ne putem baza și pe o astfel de măsurătoare, să vedem dacă suntem sau nu în siguranță. În mod normal, curentul de scurt circuit o să vă dea mult mai mare. La mine o situație mai specială, conductor de aluminiu până la tablou, conductor de aluminiu de la tablou general până la firida de pe palier și distanțe destul de mari. Din acest motiv am un curent de scurt circuit destul de mic, dar suficient să declanșeze o curbă C care are nevoie, un C16, care are nevoie de 160 de amperi. Deci, încă o dată, ideal ar fi să măsurați bucla de defect, să chemați un electrician și să vă montați curbă C, dacă instalația vă permite, pe circuitele unde aveți nevoie să mai faceți niște lucruri de care sunteți pasionați, dacă aveți fel și fel de utilaje, bormașini, polizoare sau aveți consumator cu curent mare de pornire, ca să nu vă chinuiți cu curbă B peste în tot tabloul, pentru că sunt foarte mulți oameni care se plâng că atunci când vor să dea o gaură cu Hilti sau pornesc un polizor, B16 din tablou declanșează. Cam atât în acest video. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem într-un video următor.